Capitolul 8. Invizibile. Am fost mereu atras de femeile cu un destin predispus la tragedie și suferință. Și bănuiesc că involuntar și eu mi-am construit viața căutând cât mai multe senzații tari și mai ales compasiunea celor din jur. Cred că nu putem aprecia cu adevărat libertatea până când nu suntem cu adevărat privați de ea. Asta și pentru generația tânără care nu-și dă seama cât de liberi suntem acum față de comunism. Orice om cred că ar trebui să fie închis măcar o lună în decursul unei vieți. Nu de alta, dar așa ar aprecia că nu e închis restul vieții. Deși am fost închis de 3 ori până acum, simt că nimic nu te poate purifica mai tare decât un an de gulag siberian, deși nu l-am trăit. Chiar dacă nu uităm suferințele și experiențele trecutului, dar în închisoare putem trece în revistă greșelile anterioare, pentru că doar privați de libertate ne putem lepăda de subiectivism. Asta pentru mine, cele 3 zile petrecute în diverse momente ale vieții, că am stat o noapte în Franța, o noapte în Italia și o noapte în Finlanda, în pușcărie, evident pentru chestii legate ori de condus sub influența alcoolului, ori de trecut vama fără viză și alte minuni de stilul ăsta, dar m-au ajutat foarte mult să mă lepăd de subiectivism și în nopțile alea mi-am analizat viața de până atunci mult mai obiectiv. Alminteri, ca să preiau vorba lui Napoleon, nu uităm nimic, dar nici nu învățăm nimic. Julie a stat doar un an la Oltenița, s-a întors apoi la București, lăsându-mă cu regretul poveștilor pe care n-am mai avut timp să ni le spună la lecțiile de istorie. Tot în perioada școlii generale m-am prietenit cu un doctor ginecolog mult mai în vârstă decât tata, care avea să lase o amprentă uriașă asupra educației mele. Doctorul Basu era probabil cel mai iubit om din oraș. După decretul de interzicere a avorturilor dat de Ceaușescu în 67, problema sarcinilor nedorite a devenit coșmarul tuturor familiilor de români. Basu a făcut chiuretaje și după 1967, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat și niciodată nu a cerut vreun ban de la cineva. Mulți l-au plătit însă din belșug. Se spunea că de la ultima țigancă și până la nevasta primului secretar de partid, toate femeile din Oltenița trecuseră pe mâinile doctorului Basu. Ajutând pe toată lumea, fără să pretindă nimic în schimb, doctorul a fost protejat de însuși procurorii și securiștii puși să-i prindă pe ginecologii care încălcau legea. Pedepsele pentru închiuretaj erau de 5 ani închisoare sau chiar mai mult. Basu s-a pensionat în 1980 fără ca cineva să facă vreodată o anchetă asupra lui. Toate chiuretajele le-a făcut în spital, nu era deloc teamă că îl toarnă cineva. Delațiunile erau la ordinea zilei pe atunci și totuși nimeni niciodată nu s-a gândit să-l denunțe. Prietenia mea cu Basu a pornit de la o pasiune comună, muzica clasică, opera mai ales. Doctorul Basu, rudă cu Dinu Lipati, era un meloman desăvârșit. Avea o colecție impresionantă de discuri de vinil și ebonită, peste 5.000, unele cu interpretări rarisime. La el am ascultat concertul pentru vioară numărul 7 al lui Mozart cu Enescu ca interpret și dirijat de tânărul Menuhin, un concert cântat în august 1944, imediat după eliberarea Parisului. Tot la el dublu concert de vioară de Bach cu Menuhin și Oistrakh din 1958 de la Ateneu sau Norma de Bellini de la Castelul Orange în aer liber, sau Tosca, tot în aer liber, la Castelul Sant'Angelo, la Roma, și multe alte bijuterii din istoria muzicii secolului al XX-lea. Basu nu era de acord cu catalogările interpretărilor, ca bune sau rele. Spunea, e ofensă adusă muzicii să ierarhizezi interpretările aceluiași concert de către 2 violoniști diferiți. Fiecare interpretare
E o nouă creație, chiar dacă partitura e aceeași. De fapt, nici partiturile nu sunt aceleași. La concertele de vioară, de exemplu, cadențele și arcușurile, aceeași notă poate fi obținută trăgând sau împingând arcușul, deci cadențele și arcușurile lui Menuhin și Heifetz sau ale lui Sigeti și Enescu diferă puternic întru totul. Audițiile de la Domn Doctor analizau comparativ zeci de interpretări. Într-o după-amiază am ascultat prima mișcare din concertul de vioară de Mendelssohn, întâi cu Elman, apoi cu Chrysler, Sigeti, Francescati, Enescu, Grumio, Menuhin, Milstein, Stern și Oestrach. Aceeași primă parte a concertului de Mendelssohn cu 14 violoniști. Și fără falsă modestie, și astăzi pot recunoaște fără greșeală fiecare dintre acești interpreți. Basul am învățat să aud sunetul secund al fiecărui violonist. Și fie și numai pentru asta am pentru el un imens respect. Dar mai mi-a arătat ceva deosebit, cum se cultivă și cum evoluează o voce în timp. A avea 6 interpretări ale ariei Casta Diva cu Callas în diferite momente ale carierei ei și diferențele erau impresionante. Doctorul era de părere că vocea fiecărei soprane evoluează în deplină sintonie cu viața ei privată, iar viața Mariei Callas avusese un dramatism și o intensitate imensă, oscilantă, dar imensă. Fusese, spunea basul, un trill. Ascultați prima interpretare a Castei Diva cu Ancela Gheorghiu, imediat după ce a fugit din România în Occident, și veți înțelege la ce se referea. Să nu credeți cumva că mi-am petrecut toată copilăria în casă, recitând Verlaine, făcând probleme la matematică sau deșifrând partituri muzicale. Am fost un copil normal, ce-i drept, un pic chinuit, de unde și porecla care a făcut și multe năzbâtii și pozde. Un copil normal. La grădiniță și apoi la doamna Barbu la franceză m-am prietenit cu un băiat de vârsta mea, Laurențiu Popescu, de care mă leagă multe amintiri, nu doar din copilărie, și care va mai apărea în povestea aceasta. Când încă nu renunțasem la binecunoscuții Spielhosen, un fel de pantalon scurs tip gogoșar la modă în acea vreme, cea mai mare plăcere a noastră era să ne ducem pe strada mare să ne uităm la protipendada care își făcea dus întors de 3 ori clasica plimbare duminicală. Treceau profesori de-ai noștri, unor rude, dar mai ales băieți și fete de liceu cuprinși de astenia de primăvară. Fusta scurtă, mini-jupa adică, era mare noutate, că eram în anii 60, anii Beatlesilor, iar picioarele descoperite ale domnișoarelor, îmbrăcate în ciorapi mulați de acril, ultima găselniță a petrochimiei, erau mare atracție. Fustea scurtă și ciorapii de nylon, împreună cu pletele băieților de 18 ani, erau cam tot ce aduseseră la Oltenița revoltele anului 1968 și evident Beatles. Laurențiu și cu mine, înarmați cu invizibile, invizibila era un fel de praștie în miniatură, cu un elastic care proiecta cu viteză și preziție agrafe sau bolduri îndoite. Trăgeau la bularele fetelor, strigând bunătate de ciorap de nylon scoși din dulap special pentru plimbarea de duminică. Această stupidă distracție se termina deseori cu corecții aplicate de trecători sau și mai rău cu pedepse dure din partea părinților, dacă se întâmpla să se afle. Tot cu Laurențiu am evadat de acasă ca să vedem celebrul film indian Vagabondul. Eram în clasa a 2-a și tata nu m-ar fi dus la filme indiene nici mort. Dar cum să nu merg eu la un film văzut și comentat deja de toată clasa? Era iarnă, m-am îmbrăcat pe furiș și am spus acasă că mă duc să mă dau cu Sania pe digul care ne proteja de revărsarea Argeșului. Ușurel, trăgând Sania după mine, am ajuns la celebrul cinematograf, Flacăra, unicul din oraș, unde Laurențiu m-a așteptat deja cu cele 2 bilete. Nu știu de unde făcuse rost de 5 lei, pentru că noi copiii nu aveam niciodată mai mult de 1 leu fiecare. Trebuia să las Sania undeva, așa că am legat-o peste drum la restaurantul lui Cioace,
convins fiind că toți cei care vor ieși de la crâșmă vor avea un echilibru unde a ajuns de precar, cât să nu le vină pofta de a să da cu sania mea. Am intrat la cinema la parter și am văzut celebrul film indian care, trebuie să recunosc, mi-a plăcut enorm. Avaramu, sunt bani. Și ziua de azi încă mai țin minte refrenele din filmul lui Curaj Kapur, Avaramu. Când am ieșit, ia sania de unde nu-i. M-am întors fără chef acasă, încercând să inventez o minciună. Cum am intrat în casă, mama a început să râdă și mi-a zis direct: ai fost la cinema să vezi Vagabondul. Eu am rămas stupefiat. Cum își dăduse seama mama? Simplu, măi copile, ai căciula plină de coși de semințe, ai stat la parter și cei de la balcon ți-au scuipat coși în cap. Cum și tata a aflat de povestea asta, m-am procopsit cu interdicția de a ieși pe afară timp de o săptămână, în plină perioadă de săniuși și patine. Cu Laurențiu am mai fost doar de 2 ori la un film, de fiecare dată fiind doar noi 2 în toată sala. Odată la Oltenița, era în 1980 și eram proaspăt studenți, când am văzut Iisus s-a oprit la Eboli, capodopera lui Francesco Rossi cu Gian Maria Volonté. Și a doua oară la Florența, când a venit Laurențiu să-mi facă prima vizită în Occident, când am văzut prima parte a trilogiei lui Kieslowski, Bleu, cu una dintre actrițele mele preferate, Juliette Binoche. Îmi aduc aminte perfect, mai ales că de fiecare dată am comentat lipsa spectatorilor. Ba la Florența a trebuit să cumpărăm 6 bilete ca să aibă loc proiecția și am evocat prima aventură la film, cea cu sania și semințele scuipate în cap. E drept, la Vagabondul era sala arhiplină. La Bleuul lui Kieslowski, o capodoperă, nu era nimeni și era la Florența. Am luat 6 bilete. Laurențiu era un băiat chipeș cu ochi albaștri, un magnet pentru fetele frumoase, mai ales în liceu și în studenție. A sta în preajmă a însemnat un mare avantaj pentru mine, pentru că din nenumăratele fete care îl plăceau exista șansa să rămână și mie, măcar una, așa, ca un fel de resturi la un ospăț. În facultate, cel mai bun prieten al meu, Radu Toma din Brașov, era și el mare crai și veți vedea că am beneficiat și atunci din plin de eficiența șarmului său. Sex appeal-ul nu e tranzitiv, dar în cercuri restrânse poate fi deviat cu bună știință. Nu v-ați întrebat de ce toate fetele inteligente, dar urâte, umblă mereu cu o prietenă cea mai bună, care este întotdeauna o fată superbă? La 20 de ani atracția fizică primează și e greu să ajungi să cunoști fete drăguțe dacă nu ai un prieten chipeș care să servească drept momeală. Evident, până la urmă trebuie să te descurci singur. Dar din păcate, aceste pilde nu-și mai au rostul astăzi, când totul se cumpără și se vinde prin licitații ad hoc. Butada anilor 80, înalt ești, frumos ești, prost ești, de ce nu te-ai făcut ofițer, nu mai poate fi gustată de nimeni din tineretul Bucureștilor anilor 2012-2022. Prietenia mea cu Laurențiu și Radu continuă și astăzi, când îmi număr prietenii pe degetele de la o mână. Cei 2 vor apărea mereu în momentele de cotitură ale existenței mele. Acesta a fost capitolul 8 din Marea Spovedanie a Blocului Fugar, volumul 1, capitolul Invizibile. Așteptați să vină și următorul episod, capitolul 9, care vă va spune povestea liceului meu de la Alexandru Sahia din Oltenița, după care capitolul despre olimpiadele de matematică și așa mai departe. Voi acoperi toată perioada comunistă până la Revoluția de 1989. Cei care doresc să citească cartea o găsesc pe celindra.ro. Cei care nu au timp să citească și vor doar să asculte, vor continua să vadă aceste episoade audio, unde în afară de a citi întregul capitol din carte, ați văzut foarte bine, vă adaug și alte povești pe care oricum le-am omis fără să vreau când am scris cartea sau care îmi vin acum inopinat în minte, retrăindu-mi aceste amintiri. Toate bune!